Salutare și bine ați venit în Sardinia, un nou vlog cu tot ceea ce trebuie sau considerăm noi că trebuie să știți înainte de a veni aici. Sardinia este a doua cea mai mare insulă din Marea Mediterană. După, știți cu toții, bănuiesc, Sicilia. Clar, tot Ca și o pe comparație cu alte insule din Mediterană, spre exemplu, este de aproximativ 30 de ori mai mare ca și Kefalonia, una dintre insulele pe care am fost și noi și cu siguranță ați fost și voi, sau Corfu este cu 40 de ori mai mică decât Sardinia. Deci este mare. Asta înseamnă că aveți mult de umblat pe insulă. Să începem cu transportul. Ca să ajungeți până aici aveți două variante. Cu avionul, sunt 3 mari aeroporturi. Și sau cu feribotul. Noi am ales varianta cu feribotul, vedeți în vlogul de sus de aici, care au fost costurile, cât a durat și cum am ajuns cu feribotul. Sau puteți ajunge în not, glumesc, nu, este departe de țărm. Ce poți face odată ce ai ajuns pe această insulă? Păi, principala activitate, după cum vedeți în spatele nostru, este să faci baie. Baie se poate face în Mediterana aici din mai-iunie, depinde de vreme. Până în sfârșit de noiembrie. Uneori s-a făcut baie și în da. decembrie, din ceea ce am citit. Dacă vreți să vizitați insula, sfatul nostru este să vă închiriați mașină în cazul în care ajungeți cu avionul, pentru că are foarte multe de oferit sau de arătat. De ce am spus să nu veniți în full sezon? Pentru că prețurile sunt mai mari la cazări și să vorbim puțin și de prețurile la cazări. Noi am venit pe nepregătite și am avut și cazări și am dormit și la cort. În zonele aglomerate, camping, da. cum este, sau renumite, cum este Costa Smeralda, prețurile porneau la un apartament de la 100 de euro pe noapte și mergeau până la sute sau mii de euro. O mașină închiriată în full sezon vă poate costa pentru un sejur de o săptămână în jur de începând de la 300 de euro în funcție de mașină. Totul este începând de la... Da, drumurile din Sardinia, n-aș zice că sunt cele mai bune din Europa, dar sunt foarte pitorești. Aveți grijă că o distanță de 80-90 de km se poate parcurge într-o oră. Dacă mergeți pe autostradă, există o autostradă care leagă principalele localități de pe insulă, capitala Cagliari și cu zona de Olbia, Sassari. Dar sunt și drumuri spectaculoase, după cum am spus, care urcă în munți sau merg pe malul mării, unde veți putea face 90 de km în 2 ore și ceva. Combustibilul în Sardinia, noi am plătit cam puțin mai mult decât în Italia, undeva la 1,90 euro un litru de benzină. Sunt benzinerii peste tot. Există și transport în comun, dar nu este cea mai bună variantă pentru turiști. În zonele, sau dacă veți dori să vedeți una dintre plajele mai retrase sau la care se ajunge mai greu, autobuzul nu vă va duce acolo. Vedeți în vlogul nostru cu plajele, câteva plaje spectaculoase unde nu a fost atât de aglomerat. Pe insule există și tren care, v-am spus, la fel ca și autostrăzile, leagă principalele localități. Sardinia este considerată o provincie autonomă, sau este o provincie autonomă în Italia, la fel ca și Bolzano, de exemplu. Pe lângă limba oficială italiană se vorbește sardo, e limba localnicilor. Care seamănă foarte mult cu româna, este tot o limbă latină. În Alghero, ca și o particularitate, se vorbește catalană, un dialect catalan. Cu siguranță vă veți descurca și cu limba engleză. Chiar dacă nu o vorbesc corect, vă veți putea înțelege fără niciun fel de probleme. Pentru a face turul insulei veți avea nevoie de mai mult de o săptămână. Așa că dacă vă propuneți acest lucru, sau minim 2 săptămâni. Adică nu faceți ca noi. Noi am făcut turul insulei în 8 zile și am cam alergat și am ratat o grămadă de obiective pe care ni le-am propus să le vedem pe insulă. Că tot vorbim de obiective, plajele sunt probabil principala atracție a insulei.
Majoritatea turiștilor vor veni pentru Coasta Smeralda, spre exemplu. Deci este și cel mai mare număr de turiști. Pe insulă sunt destul de multe trasee de drumeție. Am vrut și noi să facem unul, dar a fost foarte cald în perioada în care am fost. Dar dacă veniți într-o altă perioadă, vă recomandăm câteva drumeții pe munți, aș putea spune, pentru că se ajung până la 1000 și ceva de metri. Sunt câteva canioane spectaculoase. O altă activitate pe care vă recomandăm, noi am făcut-o, este să vă plimbați cu barca, să vă închiriați o barcă și să vedeți. Sunt mai multe zone din care se poate închiria bărci. Noi am preferat să vedem zona golfului Bunei, pentru că acolo sunt denumitele plaje patrimoniu UNESCO. Și la care nu poți ajunge de pe uscat, poate doar la unele dintre ele poți ajunge, dar cu un traseu de 3 ore care pe jos. L-a dus o oră, la 2 ore l-a întors când este foarte cald. Nu am vrut să încercăm, așa că am închiriat o barcă. Vedeți vlogul separat cu care au fost costurile și cum a fost această plimbare cu barca. Insula are foarte multe vestigii arheologice. Romane, feniciane și din epoca bronzului. Chiar merg unele dintre ele până în anul 1500 înainte de Hristos. Pentru cei care doriți să vizitați aceste lucruri, noi nu am reușit să o facem. După cum spuneam, am avut prea puțin timp. Bineînțeles, principalele orașe, Alghero, Olbia, Cagliari, care la fel merită să le vizitați. Sunt câteva orașe de munte, renumite pentru producția de vin. Și brânză. Apropo, Pecorino Romano, faimoasa brânză fostă în multe rețete italienești, este produsă aici. Revenim la plaje, pentru că v-am spus, acesta este obiectivul sau cel mai recunoscut pentru Sardinia. Înarmați-vă cu răbdare dacă veniți în perioada iulie-august. De ce spun cu răbdare? Pentru că dacă nu sunteți matinal, nu veți găsi locuri de parcare. Dacă veți găsi locuri de parcare, acestea nu sunt gratuite. Noi avem un mic suvuleț cu care am mers și cred că de 2 ore am reușit să mergem prin locuri în care să nu plătim parcarea. În rest, parcarea este între 1 euro în anumite zone mai puțin turistice, să zic și așa. 3 euro am plătit cel mai mult pe oră. Parcările, mie mi se pare că sunt niște afaceri locale, aș vrea să spun mafiote, pentru că acestea nu sunt amenajate, nu este asfalt până la ele, nu este o toaletă, este pământ. Și sunt niște mici întreprinzători care probabil au concesionat sau au o afacere cu statul și percep aceste tarife. În cazul în care parcați pe drumurile de acces către aceste plaje, drumurile de pământ de acces către aceste plaje, probabil că mașina va fi ridicată. Am citit foarte multe recenzii că poliția urmărește acest fapt și dă amenzi. Plajele, în schimb, sunt superbe și sunt extrem de multe. Și cu toate acestea, trebuie să știți că la unele dintre ele veți avea nevoie de rezervare pe care o puteți face la unele cu minim 48 de ore. Renumita plajă La Pelosa, în full sezon, veți avea nevoie de o rezervare care să o faceți cu minim 48 de ore înainte. 4-5 zile. Chiar noi am fost la această plajă, dar am parcat lângă și am mers cu pedalul. Altfel, noi n-am reușit să facem rezervarea în timp. Mâncarea pe insulă, costul pentru o cină, de exemplu, poate varia între 20 de euro de persoană în zonele mai puțin turistice și chiar 40-50 de euro în zonele turistice. Vă recomandăm să mergeți să mâncați la un agriturismo pentru a încerca preparate exclusiv locale, făcute în casă, homemade, să zic așa, pentru că este o chestie spectaculoasă. Frumusețea Sardiniei pe noi ne-a uimit. Cu siguranță vom reveni în această insulă, probabil pentru a face o tură cu un velier, da. Pentru a încerca și de pe apă să vedem cum stau lucrurile. Vă mulțumim că v-ați uitat. Dacă aveți întrebări legate de Sardinia și vă putem ajuta, nu ezitați să ne scrieți un coment. Salutare, vă lăsăm cu câteva imagini din frumoasa Sardinie.